Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă pe mine, păcătosul. Preacuștenice Părinte, iubiți frați și surori, slăviți să fie Domnul. Voiam să citesc ceva din cartea lui Traian Dorz, Întâi să fim, capitolul despre cercetare de sine, dar se vede că trebuie să fac altceva. Să citesc Sfânta Evanghelie de Duminică. Și încep din Sfântul Evanghelist Matei, capitolul 25, începând cu versetele 31 până la 46. Când va veni Fiul omului într-o slava sa și toți îngerii cu el, toți sfinții îngeri cu el, atunci va ședea pe tronul slavei sale și se vor aduna înaintea lui toate neamurile și îi va despărți pe unii de alții, precum desparte păstorul oile de capre. Și va pune oile de-a dreapta sa, iar caprele de-a stânga. Atunci va zice împăratul celor de-a dreapta lui, veniți binecuvântații tatălui meu, moșteniți împărăția cea pregătită vouă de la întemeierea lumii. Căci flămând am fost și mi-ați dat să mănânc, însetat am fost și mi-ați dat să beau, străin am fost și m-ați primit, gol am fost și m-ați îmbrăcat, bolnav am fost și m-ați cercetat, în temniță am fost și ați venit la mine. Atunci drepții îi vor răspunde zicând, Doamne, când te-am văzut flămând și te-am hrănit? Sau însetat și ți-am dat să bei? Sau când te-am văzut străin și te-am primit? Sau gol și te-am îmbrăcat? Sau când te-am văzut bolnav sau în temniță și am venit la tine? Iar împăratul răspunzând, va zice către ei, adevărat zic vouă, întrucât ați făcut unia dintre acești frații mei prea mici, mie mi-ați făcut. Atunci va zice și celor de-a stânga, duceți-vă de la mine, blestemaților, în focul cel veșnic, care este gătit diavolului și îngerilor lui. Căci flămând am fost și nu mi-ați dat să mănânc, însetat am fost și nu mi-ați dat să beau, străin am fost și nu m-ați primit, gol și nu m-ați îmbrăcat, bolnav și în temniță și nu m-ați cercetat. Atunci vor răspunde și ei zicând, Doamne, când te-am văzut flămând sau însetat sau străin sau gol sau bolnav sau în temniță și nu ți-am slujit? El însă le va răspunde zicând, adevărat zic bine, întrucât nu ați făcut unuia dintre acești prea mici, nici mie nu mi-ați făcut. Și vor merge aceștia la o sândă veșnică, iar drepții la viață veșnică. Îi mulțumim lui Dumnezeu din tot sufletul nostru, toată inima noastră, pentru că am ajuns iar o zi binecuvântată în care să ne întâlnim cu frații și cu Cuvântul lui Dumnezeu. Pentru că noi știm că acolo unde sunt frații, cum se spunea și la rugăciune, acolo este Dumnezeu. Frații se duc acolo unde Domnul le-a promis că și dacă vor fi doar doi sau trei, și El va fi în mijlocul lor. A sosit vremea cercetării. A sosit vremea când să ne facem analiză a vieții noastre. A sosit vremea introspecției. Când să ne analizăm fiecare, să stăm și seama bine să ne dăm cum lucrăm noi mântuirea noastră. Căci noi știm că mântuirea obiectivă este jertfa aceea scumpă a Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Iar mântuirea subiectivă sunt harul împreună cu faptele bune.
Am găsit aici în, într-o carte a părintelui profesor Dan Sandu de Domată, de la Dumnezeu să nu ai din Iași, un cuvânt care am rămas surprins. Deci deja știam ceva despre această relatare, dar ce am găsit aici mi s-a părut mai diferit. Spunând că faptele bune nu trebuie făcute pentru a schimba ceva din imaginea proprie publică, pentru comparația cu alții care sunt mai puțin buni, în ghilimele, ci să continue modul de a fi al omului, adică să fie ceea ce este doar atunci când face fapte bune. M-am întrebat atunci, cum oare putem noi să facem faptele bune pentru a nu ne schimba imaginea noastră publică? Căci dacă dai ceva la cineva și te vede cineva, ai dat degeaba. De aceea rămâne valabil să nu știe stânga ce face dreapta. Deci faptele noastre bune să nu contribuie cu nimic la imaginea noastră publică. Adică atunci când dăm ceva, când ajutăm pe cineva, când vrem să împlinim cuvintele din Evanghelia Judecății, dacă facem să ne vadă oamenii, ne-am arăs plata. Ne-am chinuit degeaba, cu alte cuvinte. Deci faptele noastre bune trebuie să nu lucreze la imaginea noastră publică. Ca prin faptele noastre bune să spună cineva că suntem oameni credincioși, suntem oameni evlavioși, oameni ai bisericii, oameni care ne ocupăm cu faptele bune, ne ocupăm cu cele ale credinței. Și faptele bune să fie pentru noi un mod de a fi. Să fie pentru noi un mod de viață. Să fim noi în restul timpului așa cum suntem atunci când dăruim ceva cuiva. O soră credincioasă s-a rugat mult lui Dumnezeu să o ajute și pe ea să facă fapte bune. Și Dumnezeu i-a promis că va veni la ea în vizită. Și s-a pregătit, sărmană. A făcut ce a putut, a făcut plăcinte, a făcut mâncare, s-a pregătit că o să vină în ziua aceea pe la ea Dumnezeu în vizită. Mai după masă, bate la ușa ei cineva și era un sărăntoc, a zis ea, un sărman de pe acolo, prin zonă, cu hainele rupte și a cerut ceva. Nu pot să te primesc în casă, că trebuie de moment în moment să-mi vină un musafir foarte special și sunt pregătită pentru a-l aștepta. Omul s-a dus mai încolo, la câteva case mai la poate mai jos de această soră, locuia un copil a cu tatăl lui. Și el l-a văzut pe acel om amărât, l-a chemat la el. N-avea decât câțiva cartofi fierți, i-a dat și lui. Și a mâncat și el. Și omul a mulțumit, m-a putut și s-a dus. Mai târziu vine un bețiv, tot așa, să ceară că nu mâncase de câteva zile. L-a judecat, du-te de aici, că tot timpul când te chem la lucru, tu ești tot timpul băut și nu, niciodată nu m-ai ajutat. Eu am asta altă treabă, trebuie să-mi vină cineva special. Și așa au mai venit câțiva și pe toți sora i-a respins cu gândul că va veni Dumnezeu în vizită la ea. S-a făcut noapte, s-a făcut târziu, a trebuit să se pună să se culce, s-a rugat supărată, a plâns când s-a rugat. Că Dumnezeu nu i-a îndeplinit rugăciunea și promisiunea că va veni pe la ea. Și când a dormit, l-a văzut pe Domnul, supărat. Doamne, mi-ai promis și n-ai mai venit, n-ai mai ajuns pe la mine. Ba da, spără Maria, am fost la tine în mai multe rânduri, dar nu m-ai cunoscut și nu m-ai primit. Când a venit omul acela sărac, și cu hainele rupte și murdar, eu eram. Dar tu nu m-ai cunoscut. Când a venit celălalt care spune că se ocupă cu băutura, eu eram. Eu să mă, nu, atâta poate să facă. Mintea nu mă ajută mai mult. Dar eu eram.
Dumnezeu ne face nouă oferte. Ne oferă mereu șansa să putem să fim aproape de El. Să putem să ajungem în împărăția Lui, în împărăția dragostei lui Dumnezeu. Dar noi trebuie să răspundem pozitiv întotdeauna când suntem solicitați să fie Domn. Vezi.